Ei, bun găsit, dragi prieteni! Suntem să filmăm din nou o emisiune Artistul la el acasă și o să mergem la Florica Radu, interpreta de muzică populară Florica Radu, asistenta Florica Radu, și ca să o știu eu, nu știu cum să spun, vreau să mințim ceva frumos, că să ne primească. Știu că intră de seară de serviciu, este acasă. I-am pregătit un coșuleț cu flori frumos și ca să ne facem drum, îi spunem că am răcit, aoleu, ce am răcit, strănut într-una, și că am fost la farmacie și mi-a dat o injecție în care trebuie să o rezolv, să-mi o fac aici, să vedem dacă poate. Ia să o sunăm, să vedem ce zice. Să o sunăm pe Florica Radu. Ia. Sperăm să ne răspundă. Ia. Nu răspunde. Haide. Alo? Alo, bună, Flori. Bună. Măi, uite, am dat de necaz. Nu știu, strănut într-una de azi dimineață. Aoleu, nu știu cum da. Sănătate. Da, sănătate, mulțumesc. Și am fost la farmacie și mi s-a dat o injecție, a zis că trebuie să o fac de urgență, pentru, uite, iar îmi vine să strănut. Stai că iar îmi vine să strănut. Da, hai că am oprit strănutul. Ai putea să-mi faci și mie injecția aia? Cum să nu, cu tot dragul, cum să nu. Da? Dar te rog să te încadrezi din timp, că eu cam într-o oră o să trebuiască să merg la o filmare și trebuie să mă încadrez în timp. Sunt acasă și eu și soțul și te așteptăm. Bun, hai că vin repede, da, trimitem locația pe WhatsApp. Da? Bine. Da, e regulă. Bine. Da, Bine, mulțumesc. Bine. Plăcere, pa, pa. Deci, fii atent, nu am nici pe naiba, nu sunt răcit, n-am nicio treabă. Coșulețul cu flori este pentru Florica Radu. Hai să mergem la ea. Când ne vedea acum cu echipa de filmare, să vedem ce față face. Haide! Am ajuns la doamna Flori, să vedem dacă este și acasă, că a zis că mă așteaptă să-mi facă injecția. Injecția este aici. Ia să vedem. Ne-a dat drum. Bună ziua! Bună! Bine ați venit! Am venit să faci o injecție. Bine ați venit, poftiți în căsuța noastră primitoare, bine ați venit! Nu am putut să vin singur, am venit cu echipă de filmare, Artistul la el acasă. Asta este injecția. Mulțumesc mult pentru surpriză, mulțumesc mult, bine ați venit! Să înțeleg că vestitorii primăverii deja au venit. Vreau să ne încadrăm într-o oră, să ne spui tot ce știi și tot ce ai făcut timp de 39 de ani și 12 luni. Cu drag, poftiți în căsuța noastră. Mulțumim. Mulțumesc și eu. Ca la turnu, cu vecini și nemurele, ca la turnu, măgurele. Joacă fata, măi, băiete, și strigă în sârbă cu sete, sată în sârbă cu putere, ca la turnu, măgurele.
cu sete, sacă-n sârbă cu putere, ca la tur numărurele. La noi în sat, că semăn cu mama mea, știu să rostuiesc sârba. Joacă fata, măi băiete, și strigă în sârbă cu sete, sacă în sârbă cu putere, ca la tur numărurele. Joacă fata, măi băiete, și strigă în sârbă cu sete, sacă în sârbă cu putere, ca la tur numărurele. Ei, dragi prieteni, iată-ne ajuns și în casă la doamna Florica Radu, artistul la el acasă. Am venit cu o injecție și deja ne simțim altfel, nu mai strănut. Mulțumesc frumos! Bine te-am găsit, Flori. Bine ați venit în casa noastră primitoare. Doamne ajută să ne mai vedem și să ne mai auzim și cu alte evenimente așa, și cu surprize așa de frumoase. Mulțumesc pentru floricele și pot să-ți spun că surpriza a fost atât de mare încât emoțiile m-au năpădit. M-am gândit ce pretext, știu ce motiv să fac sau ce motiv să pun în față ca să pot să îmi fac intrare, că dacă este altfel când îl iei pe om, știu eu, prin surprindere, nu știe nimic și atunci am zis că acea injecție de strănut, da, îți dai seama că n-am strănutat niciodată, chiar n-am strănutat niciodată pe ziua de astăzi, dar și-a făcut efectul. Și atunci am venit, știu eu, am venit să-ți răscolesc amintiri, că ăsta este rolul și rostul meu în casă la tine, să-ți răscolesc amintiri. Sinceră să fiu, chiar am crezut că ai nevoie de o injecție atâta timp cât eu sunt cunoscută în lumea muzicală ca și asistenta ta personală și a întregului colectiv de colegi și soliști de muzică populară, că așa sunt eu. Știi, mi se solicită sprijinul și încerc să acord acest sprijin prin ajutorul medical. Chiar te-am crezut. Chiar te-am crezut că trebuie să-ți fac acea injecție. Mulțumesc. Da, am făcusem aici și zic, măi, aici sau aici, nu știu unde trebuie făcută acea injecție. Ideea este așa, pentru cei care nu știu povestea ta de viață sau să spun povestioara noastră, vreau să reamintesc în câteva cuvinte că așa se întâmplă în viață, este destin, domnule, n-ai cum, nimic nu merge la întâmplare. În data de 2 septembrie 2020, deci era pe pandemie, am venit acasă de la serviciu, obosit și m-am culcat. Ca orice om obosit. Pe la ora 3:30 noaptea, când toată lumea, la ora aia se doarme, când toată lumea obosită doarme, inimioara mea dădea semne de oprire. Și am zis, măi, eu sunt un om, cum să spun, foarte înțelegător. Le iau orice îmi dă viața, le iau așa cum sunt ele. Și ea tot dădea semne de oprire. Și atunci am zis, hai să sunăm la 112 să mă ajute. Oamenii de acolo mi-au zis așa, era pe pandemie, noi nu avem medic să trimitem la dumneavoastră, dacă vreți, vă trimitem o mașină, o salvare să vină să vă ia. Aveam și o mașină, am și o mașină și zic, nu este nevoie, nu e nevoie. Eu aveam nevoie de un medic să mă vadă ca să știu ce se întâmplă cu mine. În 10 minute aveam la ușă 2 medici cu salvare, cu tot și cu trusa aceea de prim ajutor. Mi-a făcut un EKG
și a zis, haide, a simțit acolo opririle respective, haide. Și am ajuns la spital. Ei, așa este să se întâmple. Acolo doamna Flori își făcea treaba, da? Pentru că era de serviciu. M-a cunoscut de la televizor și de acolo a început totul. Atunci, pe moment și, știu eu, încă o zi și ceva, nu am dat importanță, că vă cunosc, că toată lumea mă cunoștea. Dar după aceea, când am început să mă simt mai bine, am început să dau importanță la ce mi se spune și, uite, și eu cânt, am mai cântat și n-am făcut altceva, spun pentru ultima dată, sau o să mai spun dacă este cazul, am deschis niște uși pe acolo pe unde am fost eu, pentru că trebuie studioul de muzică, studioul de registrări, trebuie profesor de canto, după ce îți faci un cântecel, 2-3, trebuie să ajungi la televiziuni pentru promovare și tot așa. Ei, așa am ajuns să o cunosc pe Florica Radu și din momentul ăsta chiar te las să vorbești. Da, momente emoționante pentru mine, parcă retrăiesc acele momente când ai ajuns la spital, dar bunul Dumnezeu, prin puterea Lui și prin medicii de acolo, cu ajutorul meu, inimioara ta a început din nou să bată. Și acest lucru este un lucru îmbucurător pentru noi ca și cadre medicale, dar în primul rând faptul că am putut să te readucem la viață, ca inima ta să bată din nou și familia ta, nepoțelul tău să se bucure de tine, este un lucru foarte, foarte frumos. Și mulțumim bunului Dumnezeu că ne-a mai acordat această șansă. Eu mulțumesc lui Dumnezeu și oamenilor care, care m-au ajutat, pentru că fără Dumnezeu nu-i nimic. Dumnezeu îi trimite, Dumnezeu îți dă cumpănă, Dumnezeu te trece, dar a zis lasă să-l mai las, că mai are treabă de făcut. Da. Și bun, asta am ajuns până aici. Cum a zis și domnul doctor Cosmin, și mulțumesc pe această cale, că ți-a fost și ne-a fost alături și mi-a acordat sprijinul în aceste momente cele mai grele din viața ta. Să-i mulțumim și fetelor tale și lui Nuții, pentru că noi am fost toate pe holurile spitalului în momentul acela. Și cum le-a spus familiei tale, le-a zis domnul doctor, să-i mulțumiți bunului Dumnezeu și în primul rând îngerului păzitor, cum zice mie de câte ori ne vede la control și la acele consulturi, că eu sunt îngerul păzitor al tău. Se întâmplă, așa este. Dacă Dumnezeu vrea, îți trimite oameni. Da. Nu o să coboare Dumnezeu să te ia de mânuță și să te ducă undeva. Nu, îți trimite oameni. Dumnezeu lucrează prin oameni doar dacă avem credință. Dacă avem credință, cu siguranță, știu eu, Doamne, Doamne, se uită către noi. Ideea este alta, că vreau să zic plecând de la premiza asta, că am cântat, că tu ai cântat și în tinerețele tale, da? În tinerețele fragile, în fragile tale tinereți, da? Ai cântat, ai întrerupt o perioadă pentru că te-ai căsătorit, au venit copii. Cum să nu? Eu am cântat de mică, așa cum spune toată lumea, de la grădiniță, la școala generală. Au fost festivalurile acelea care se țineau cu faze județene, interjudețene și faze locale, Cântarea României, unde acolo se afirmau foarte mulți colegi de-ai noștri. Da, am participat, am cântat și cu ansamblul Casei noastre de Cultură de la Turnul Măgurele, am cântat și cu formația de la Centrul Armatei, de la Casa Armatei de la noi, de la Turnul Măgurele, deoarece eu am activat foarte mult, soțul fiind militar activ în perioada aceea, Casa Armatei funcționa, aveau acea orchestră și de câte ori se organizau baluri, balul Mărțișorului, de 1 martie, de 8 martie, orice,
tot ce se organiza, participam cu aceste două formații de la Casa de Cultură și de la Cercul Militar. Da, am pus bază mai mult pe familie, să-mi realizez copiii, să ne realizăm copiii. În urmă cu 15 ani am venit în București urmându-mi soțul și copiii și am obținut un concurs la Spitalul de Urgență Clinic Floreasca, unde de 15 ani lucrez acolo ca asistent medical generalist pe anestezie și terapie intensivă. Cântecul popular în perioada asta, cât ai lipsit de lângă el, ți-a lipsit? Chiar ți-a lipsit? Sincer, da. Dar eu mai fredonam prin casă, mai mergeam la evenimente private. Dar, sperai vreodată să revii în forță, așa cum ai făcut acum? Sincer, nu. Nu am sperat, pentru că, așa cum ți-am spus, eu am pus bază mai mult familiei și pregătirii mele, ca și asistent medical. Dar, uite că Dumnezeu a făcut într-așa fel încât în 3 ani de zile să recuperez ce am pierdut în anii când m-am ocupat mai mult de copii și de familie. Ca să ajungi până aici, unde ești acum, în 3 ani de zile, așa este, 3 ani și câteva luni. În septembrie se vor face 4 ani. Se vor face 4 ani, sigur că da. Ca să ajungem, sau ca să ajungi până aici, a trebuit multă muncă. Foarte multă muncă. În primul rând, a trebuit să-ți faci un repertoriu al tău, pentru că, așa cum s-a întâmplat la spital, cântă ceva. Ce să cânt? Mai ții minte, măi, dragă Mărie, că îl cântă toată lumea. Da, a fost primul cântec pe care eu ți l-am cântat atunci, pentru că vroiai să știi totuși, de pe patul de spital, totuși ți era drag și ți era gândul la un cântec popular. Și simțeai nevoia în acele momente să asculti și acea piesă și totodată să vezi cu cine ai de-a face, să vezi dacă într-adevăr am ceva în glasul meu, dacă în gândul tău atunci, că și eu am stat și m-am gândit după aceea, ai vrut să vezi, măi, ia să vedem, într-adevăr, doamna știe să cânte, că așa mulți spun că eu știu să cânt. Exact ăsta este adevărul. Mulți, toată lumea cântă, ideea este că depinde cum o face. Exact. Dacă o face pentru el, dacă o face pentru prieten sau dacă o face, știu eu, vrea să o facă pentru toată lumea, este altceva atunci, pentru că, și am zis așa, hai să luăm 2 piese sau 3, câte am luat? 3 piese de pe piață. Da, am luat de la Ana Barbu, Dumnezeu să o ierte, 2 și una de la Maria Lătărețu. Da, am luat 3 piese de pe piață. Le-am făcut și hai să testăm publicul, pentru că publicul este cel care dă votul da sau nu. Dar mai ții minte când m-ai auzit cântând, tu ți-ai dat acordul, dar mi-ai pus o condiție. Vă felicit pentru că aveți o voce foarte frumoasă, dar trebuie neapărat să iau legătura cu 2 profesori de canto, pentru că trebuie și dumnealor să-și pună amprenta și să spună neapărat... Necântând atâta timp, era nevoie de așa ceva. Am mers împreună și am avut ok-ul acestor profesori. Sigur că da. Și încă ceva deloc de neglijat, pentru că oamenii de acasă, știu eu, care știu ce spun eu aici, chiar știu ce spun. Am zis, sunteți căsătorită, da, vreau să-l cunosc pe soțul dumneavoastră, pentru că dacă o să vă duc la, știu eu, la televizor, la studioul de imprimări, vreau ca fiecare, domnule, dar soția mea cu cine se duce, domnule, ia să văd eu cu cine. Și ca să nu, știu eu, să nu avem probleme, chiar mi-ai făcut cunoștință cu soțul tău, pe care îl salut, pe domnul Mihai, tot respectul din partea mea, un om deosebit. Da, domnule, cântați, dacă vreți, cântați. Și uite așa, de acolo a început primii pași.
Și am spus așa, măi, trebuie să-ți faci un repertoriu al tău, pentru că ai tot ce trebuie. Niciodată nu o să fii Maria Lătărețu sau Ana Barbu, tu trebuie să fii Florica Radu. Și uite așa, ai început să-ți faci piesele tale, sigur că da. Ce se aude prin spate pe acolo este echipa de filmare, se mai împiedică, așa. Și uite așa, ți-ai făcut câte cântece ai? 25 de cântece. 25 de cântece. În 3 ani de zile, 25 de cântece. Și sunt cântece culese din zona mea a Teleormanului, din zona orașului Turnu Măgurele, de unde mă trag eu, da? Și am încercat să pun în valoare orașul meu. Pentru că mulți confundă orașul Turnu Măgurele cu orașul Turnu Severin. Nu, Turnu Severin e Turnu Severin la dar multă lume nu știe de orașul meu, Turnu Măgurele, și atunci... Turnu Măgurele e Turnu Măgurele. Da, județul Teleorman, da. Și atunci am creat un cântec, Hai la sârbă ca la turnu. Hai la sârbă ca la turnu, frumos. Foarte frumos și a devenit deja șlagăr. Da, pentru că ai mers frecvent și mergi frecvent la televiziuni, la nenumărate spectacole și festivaluri ai participat. Unul dintre ele a fost cel din luna noiembrie 2023. Da, pe data de 25 noiembrie a avut loc festivalul Zavai Dog, care s-a ținut în localitatea Pitești, unde acolo a avut loc un spectacol de muzică lăutărească, unde au participat foarte mulți soliști. Am fost invitată și eu și mi-a fost înmânată placheta Festivalului Zavai Dog de către domnul director Valentin Grigorescu, interpretul de muzică populară Valentin Grigorescu, unde am fost salutată și felicitată. Și totodată țin să mulțumesc tuturor care au fost prezenți acolo, juriului și oamenilor de specialitate care m-au apreciat. Mai ai emoții când mergi la un festival, când mergi în spectacole, când mergi la televiziuni? Cum să nu? Emoțiile sunt constructive. Cine nu are emoții înseamnă că nu trăiește acele clipe. Și cum eu trăiesc acele clipe și prin cântecele mele vreau să transmit tuturor spectatorilor, telespectatorilor tot ce cânt eu, îți dai seama că sunt inevitabile acele emoții. Emoții mi-ați transmis și voi acum, prin acea injecție de a ajunge să-ți fac acea injecție și uite, și acum, în momentul acesta, am emoții că trebuie să vorbesc despre viața mea, despre activitatea mea artistică. Mulți nu cunosc și nu știu viața mea personală. Vreau să mai spunem ceva, pentru că orice început în cariera artistică a oricărui artist, a oricărui interpret de muzică populară e mai greoaie, pentru că mai ales că noi, știu eu, trăim niște vremuri, niște timpuri destul de grele. Cu toate astea, ambiția, în primul rând ambiția și dragul de muzică populară ne face să mergem mai departe. Tu ai multe piese și făcute cu orchestra radio și cu un mare domn. Da, sunt 10 piese făcute deja și consacrate cu Orchestra Națională de Muzică Populară condusă de maestrul Adrian Grigoraș. Tot și respectul. pe această cale îl salut și pe dânsul. Tot respectul. Am în lucru încă 5 piese, deci este o activitate foarte, foarte frumoasă și o colaborare foarte frumoasă cu maestrul Adrian Grigoraș. Da, sunt emoții. Îți dai seama când ajung în fața dumneavoastră. Asta este una. Mai ai încă, știu eu, ai piese de radio în fonoteca postului de radio România Antena Satelor. Am și piese și acolo.
Sunt cunoscută, dar eforturile și activitatea mea m-au făcut să țin fruntea sus, să duc mai departe cântecul popular autentic mai departe, să nu fac rabat de la costumul popular. Niciodată. Și tu știi Niciodată. foarte bine că ți-am spus că țin foarte mult la costumul popular, iar în momentul când îmbrac acest costum popular, mă simt precum o regină. Nu știu dacă înțelegi chestia asta, dar pentru mine costumul popular reprezintă haina cea mai de valoare. Așa este, și ai un costum popular autentic, nu unul. Câte ai? Vreo 14. 14 10 sunt moștenite de la bunicile mele și 3 deja sunt primite cadou și zilele trecute am mai primit unul, deci Ce sunt frumos. 14. Deci 10 de la bunici vechi de peste 100 de ani. peste 100 de ani, da. Cu maramă, cu opinci, cu șosete de lână. șosete de lână, cum era odată. Dar unde le-a ținut ei? Au fost împăturite, ținute în șifonier, iar între ele au avut, cum era înainte, cearceafurile acelea din bumbac. Da? În momentul când se rupea prejurul acela, îl foloseau, că erau croșetate din igliță, da? În momentul când acel prejur se rupea, ele rupeau în 2 sau în 4 bucăți acel cearceaf și îl pliau și îl puneau între costumele populare, la cămașă, la fotă, la brâu, ca și să nu se pună culorile între ele. Acel șifonier, cine îl administra, ca să zic așa? Păi îți dai seama că l-a administrat bunica, nu? Fiind șifonierul în casă. Da? Deci cum avem noi un șifonier? Uite, de exemplu, eu fac curat în șifonier în fiecare primăvară arunc câte ceva. Și că asta nu mai e, și ca să reziste atâtea ani a avut destin. Știi de ce? Pentru că lumea satului era altfel percepută, concepută. Da. Pentru că lumea nu mergea la discotecă, lumea mergea la hora satului. Iar acolo ele mergeau îmbrăcate în cămăși populare, în costumul popular. Și atunci, când ele mergeau la diferite evenimente sau la diferite săptămâni la acea hora satului, ele nu mergeau cu aceeași cămașă. Pentru că exista dragostea și iubirea dintre o fată și un băiat, că ele mergeau ca domnișoare. Da, da. Și atunci băiatul respectiv trebuia să o placă pe femeia respectivă, pe domnișoara respectivă. Și atunci ele își coseau mai multe cămăși, coseau mai multe marame, pentru că eu am marame și cu cusătură, nu numai din aceea ca un voal. Eu am maramă și cu cusătură pe ea. Și atunci ele așa se îmbrăcau. Și uite, azi una, mâine una, așa au luat naștere aceste cămăși. Poate că trebuia de la început, dar noi o facem la jumate, că nu contează. Important este să, să o amintim. De unde până unde cântec popular? Cine cântă de la tine? De unde l-ai moștenit? Că ăsta e moștenit? Da, deci mama mea cânta. A cântat? Mama mea a avut ocazia, ai cunoscut-o. Da. Și țin minte când eram noi copii, că ne adormea prin cântec, nani, fiul meu. Ce cântai când erai acasă, când erai fată la mama acasă? La 13-14 ani. Eu cântam de toate, dar cel mai mult melodii de ale Mariei Ciobanu. Maria Ciobanu a fost pentru multă... Da. Și ce am mai cântat foarte mult și foarte mult după Maria Ciobanu, cântecele doamnei Elenei Greculescu. Doamna Elena Greculescu, pe care o salutăm. O salutăm cu drag. Și cântecele dânselor am crescut și cu cântecele celorlalți interpreți, dar dumnealor au fost mai apropiate de sufletul meu. Nu știu, așa am perceput eu atunci ca și copil și acum la maturitate îmi sunt dragi toți, dar pentru dânsele am ceva aparte. Nu este un secret că nu trece o săptămână să nu fii la un eveniment, la o televiziune undeva. Ai devenit foarte, foarte cunoscută, ai foarte mulți fani. Te cunoaște lumea pe stradă? Da.
Te cunoaște. Mă cunosc oamenii pe stradă, mă salută, îi salut. Mă văd o femeie populară cu un caracter deosebit, deci nu se pune problema. Iar la televiziuni merg când sunt invitată. Nu am dat buzna niciodată sau să dau vreun telefon să anunț că vreau și eu să merg în emisiunea respectivă. Nu, am fost solicitată și atunci dacă s-a putut am mers. Sigur, sigur. Dumnezeu să-l ierte pe tatăl tău, el n-a mai apucat să te vadă cântând. Nu, și și-ar fi dorit foarte mult, din păcate, în urmă cu 24 de ani, l-am pierdut la vârsta de 54 de ani, când a avut loc un accident vascular cerebral cu hemoragie în trunchiul cerebral. Nu am mai putut să-l salvez, nu am mai putut să fac nimic. Avea numai 54 de ani. Și tu erai mult mai tânără. Eram mult mai tânăr. Aveai nevoie de el. Aveam nevoie de sprijinul lui, pentru că la copiii mei și la soră și la fratele ei n-au ajutat în creșterea copiilor. Da. Da, bunicii au rolul și rostul lor în viață. Da, Ionuț a fost primul lui nepoțel, că eu aveam fată, sora mea avea 2 fete, fratele avea o fată, iar în momentul când Ionuț a venit pe lume, îți dai seama ca și bunic ce a fost în sufletul lui. Da, da, că orice... Nu știu, orice parte bărbătească își dorește pentru început un băiat. Că e nepot, că e fiu, își dorește să fie băiat. Da. Așa a vrut Dumnezeu. Și de acolo de sus, cred că este mândru de mine, că nu i-am făcut și nu o să-i fac niciodată numele de râs. Îi duc numele mai departe, cât pot eu. Am făcut și o piesă despre tatăl meu, or să mai urmeze și altele care sunt deja în lucru. Și port respect și mamei mele, Gica Segerceanu, da, pentru că este o mamă deosebită. Ne-a avut pe noi ca 3 copii, 2 fete gemene și un băiat. Iar în perioada aceea, când totul era foarte scump pe timpul comunismului, nouă, ca și copii, nu ne-a lipsit absolut nimic. Absolut nimic. Deci o familie, am avut o copilărie cu adevărat foarte, foarte frumoasă. În zona la tine, acolo, la Turnul Măgurele, sunt și oameni cu har, lăsați de Doamne, Doamne. Unul dintre ei este domnul Gheorghe Sarău. Domnul Gheorghe Sarău este un publicist, nici nu știu cum să-l numesc. El scrie cărți, a scos un dicționar de personalități legate prin studii, profesie, rudenie de Turnul Măgurele. Bine, nu știu cât se vede de la distanță. Asta este cartea. Ai un semn aici, ai un semn de carte și dacă deschidem aici, ce vedem? Da, într-adevăr, aici, domnul Gheorghe Sarău a avut deosebita plăcere. Deci, rugăm pe Silviu să ne focalizeze, da? Ea este cartea. Da, mulțumim frumos. Mulțumim frumos. Domnul Gheorghe Sarău a considerat, prin faptul că sunt singura interpretă care am pus în valoare orașul nostru, Turnul Măgurele, să fac și eu parte din acest dicționar, din personalitățile legate de ținuturile Teleormanului. Și acolo sunt inserate cuvinte despre mine, despre tine. Da, culmea că și eu sunt în această carte, da. Pentru că și mulțumesc domnului Gheorghe Sarău. Această carte a apărut în 2021. Da. În 2021 parcă a apărut, da. Pentru că s-a legat
debutul meu din nou pe scena muzicii populare. Sigur că da. Și faptul că am încercat să prefațeze în această carte imaginea mea ca și solistă a Teleormanului a ținut cont și de tine, pentru că tu ai făcut m-ai făcut cunoscută. Bine, eu n-am făcut altceva, așa cum spuneam și la început, decât am deschis niște uși, restul ți aparține, harul tău de la Dumnezeu, El te-a zestrat și faptul că eu știu, puteam să deschid niște uși, am făcut-o și o fac cu toată lumea, pentru că este bine să faci bine. De fapt, ăsta rămâne după noi. Ai piese înregistrate la organismele astea, la UCMR, la UCMR ADA, dar le-ai pus la adăpost. Sunt puse la adăpost. Deci nu poate să le ia nimeni. Și celelalte să le pun și mai am câteva de pus. O să merg zilele astea să le pun. Și pe celelalte, sigur că da. Acum nu știu dacă este prea devreme, dar pentru viitor ce proiecte ai? Tu cu tine. Pentru viitor... Că noi avem și împreună. Noi avem împreună și niște duete. Împreună vom avea o colaborare cu interpreta, artista Ileana Greculescu și mulțumesc pe această cale pentru că a avut încredere în mine și și-a dat acordul să pot să înregistrez și să ies pe micile ecrane cu piesa Dragă mie Vâlceaua Adâncă. Frumoasă piesă. Da, am fost singura solistă care i-am cerut acordul să pot să cânt această piesă și dumneaei, ținând cont și văzând ce fel de caracter și ce fel de om sunt, te-a citit, cred că m-a scanat. Te-a scanat, da. Și dumneai mi-a propus să avem o colaborare în viitorul apropiat pentru a face împreună câteva duete, câteva cântece, iar eu cu dânsa să facem un CD. Ce frumos! Dacă nu găsea la tine ceea ce ceea ce îi spunea ei inima, nu mergea mai departe, pentru că... Așa a fost să fie de destinul, știi? Orice artist mare, cum este doamna Ileana Greculescu, are o muncă asiduă în spate, mai ales pe vremea aia, și e păcat ca să lase din piesele ei unor oameni care își bat joc de ele. Da. Nu este cazul tău, pentru că tu le păstrezi cu sfințenie și nu am modificat linie melodică, nu am modificat versuri, cu toate că dânsa a găsit piese modificate de alte doamne, dar nu, la mine nu s-a pus problema niciodată și tocmai de aceea faptul că are încredere în mine și m-a văzut ce fel de femeie sunt, a ținut foarte mult la costumul popular, i-a plăcut foarte mult ținuta mea scenică, a zis că vrea să avem în continuare o colaborare foarte frumoasă și cu tine. Vrea să facem, să ne dea câteva piese. Cu siguranță, îi mulțumesc din suflet. Este o onoare pentru mine, este o mare onoare pentru mine să fiu alături de doamna Ileana Greculescu, pentru că mi-amintesc, copil fiind, mi-amintesc și numele emisiunii, era la ora 12:30 ziua, întâlnire cu interpretul preferat și melodia preferată. Uite, am zis că știu. Întâlnire cu melodia preferată și interpretul preferat, ceva de genul ăsta. Și cânta doamna Ileana Greculescu, cânta știi cum, de toate cântecele, nu numai foarte frumoase. În timp ce eu mă jucam prin iarbă. Deci este diferență mare, tot respectul, de-aia respectă oamenii dinaintea noastră, adică știu, care ne-au legănat copilăria și care ne-au legănat tinerețea și care ne-au dat medicamente
cântecul popular este medicament. Este balsamul sufletelor noastre. Balsam, așa este, da. Le mulțumim tuturor și dacă aș putea să mai am zile, să ajung măcar la 10% din cei pe care, îi iubesc, îi îndrăgesc, să ne spună, ce simt ei să ne spună. Da? Pentru că am mai spus lucrul ăsta, la televiziuni mergem cu toții, cântăm o piesă 3-4 minute, cine te-a văzut acolo, te-a văzut. Cine nu mai te vede, că nu mai... Și atunci am zis aceste emisiuni, artistul la el acasă, ele vor fi, postate pe pagina VIP Folcloric, este pagina unde găsiți toate filmările, da? Toate emisiunile și podcasturile. Vor fi postate pe pagina postului de Radio Sud Constanța, de exemplu această emisiune pe pagina doamnei Florica Radu, pe pagina mea de socializare, postul de televiziune online EMA TV, tot așa va difuza diseară la ora 20 această emisiune și poate îl rugăm pe cel care conduce televiziunea să din când în când să le mai rotească, să le mai dea din când în când emisiunile astea, pentru că sunt frumoase, vor fi puse și pe YouTube, vor fi postate pe pagina de la școala de muzică Apollo, deci în foarte multe locuri. Și am zis, măi, haideți să împânzim internetul cu ele, că astea rămân pentru eternitate. Ele rămân și păcat de ele să se piardă. Sigur că da, pentru că noi acum suntem în 1 februarie, da? 1 februarie, da. 2024. O să treacă ani și cum suntem în 2078. Să știi că în 2078 am buletinul, trebuie să mă duc să-l schimb. Până atunci am buletin. O să am 100 de ani. Dar eu mă duc să-l schimb, nu mă interesează. Dacă atunci mi-a pus buletinul, da. Vreau să fac o remarcă. Am fost la atâtea posturi de televiziune, la mai multe radiouri și după filmări am intrat în legătură și în contact, cum se zice, cu mari artiști. Și mi-au dat un sfat. Niciodată să nu fac rabat de la cântecul popular autentic. Niciodată să nu fac rabat de la costumul popular autentic al Telormanului. Niciodată să nu încerc să imit pe cineva, pentru că acel cineva este acel cineva. Eu niciodată nu am încercat să fiu nici Maria Ciobanu, nici Ileana Greculescu, nimeni. Sunt eu atât, Florica Radu. Și vreau să-mi mulțumesc pe această cale doamnei Polina Manoilă, doamna Polina Gheorghe, doamna Tina Militaru, da. Doamna Daniela Cernea, da. Angelica Stănescu, ție, că și tu m-ai atenționat să am grijă cum apar și ceea ce cânt. Deci sunt mulți colegi de cântec buni, colegi vechi, artiști, care m-au sfătuit să fiu eu și să nu încerc să imit pe alte persoane. Nimeni nu se naște învățat. Și cei care care îți dă un sfat bun, chiar că sunt oameni buni la suflet, pentru că trebuie să recunoaștem, e un pic de ură, invidie, nu știu ce să numesc în muzica populară, dar este loc pentru toată lumea. Eu, Petrica Ion, eu cânt pentru mine muzica populară este pasiune, cânt doar pentru mine, nu iau locul nimănui, absolut este loc pentru toată lumea. Dacă pot să fac ceva, să ajut pe cineva cu ceea ce pot eu, cu tot dragul, o fac fără să cer nimic în schimb, pentru că astea rămân după noi, faptele bune. Cum să da. În rest, ura, dușmânia, invidia, nu au ce căuta, nu au ce căuta între noi, între oamenii buni. În loc de injecția care trebuia să
Erai pregătită să mi-o faci în numărul Să drept? știi că eram foarte pregătită. Nu mă așteptam, cu toate că eu sunt așteptată să merg la o altă televiziune acum să filmez. Nu mă așteptam. Eu chiar am fost pregătită și am și spus soțului, vine Petrică să-i fac o injecție, așa că te rog să te duci cu căței la plimbare, pentru că tu știi că noi avem doi cățeluși, pe Bobiță și pe Negruța. Iar dacă vă vedeau că intrați, lătrau și nu ne mai înțelegeam. Lătrau și nu unul, ci doi. Da, și atunci tu ai făcut cunoștință cu ei și cunoști. Și atunci am zis, hai că trebuie să mergi la plimbare, vezi dacă... În locul injecției a crescut o... Da, deci nu am știut că tu vii la o injecție, nu am știut că vii să filmezi. Păi n-aveam cum să spun, băi, filmez, că poate se găsea motiv, auzi, nu sunt pregătită, ce să, așa, nimic, nimic nu am vorbit înainte și în locul injecției am venit cu o floare, cum se numește asta? Mulțumesc mult! Crizantemă. Crizantemă, da. Crizantema de aur. Ea este, uite... Sunt de două feluri, crizantemele acelea înalte, da? Da, și astea micuțe, pitici. Dar este... Bănuiesc că se face mare, da? Se face mare. Da, o să o duc la țară. O să o duc la țară, că e în pământ. Și în fiecare întâi al fiecarei luni să pui pe pagina ta de socializare poză cu ea, să vedem cât de mare crește. Cât de bine este îngrijită. Cât de bine este îngrijită. Da, la țară sper că o să-i meargă foarte bine. O pun acolo în grădinița noastră, unde se găsesc... Să ai mare grijă de ea, pentru că asta este adusă cu noroc. Doamne ajută! Este publică, o vede multă lume. Este galben, ce înseamnă? Gelozie? Cum? Eu n-am pus niciodată. Nu, așa este ea. E galben cu roșu. Coșulețul este roșu. Da. Am zis, decât o injecție care să, știu eu, mai te și doare, mai bine o floare care... Mulțumesc mult și ai văzut tu că și injecțiile astea așa au rostul lor, aduc și ele un bine în momentul când este cazul. Este adevărat. Dar eu știind problema ta, am gustat gluma. Vestea și... Da. Am zis, măi, uite, oricum, îți mulțumim. Dar trebuia să te prinzi că... Deci am zis că strănut de azi dimineață și că mi-a dat o injecție să nu mai strănut. Da? Și trebuia să te prinzi. Eu știam că se face polidin în chestia asta și zic, mamă, zic, dacă și la se face acolo și... Se face intramuscular. Intramuscular și ăla doare. Și ustură. Dar mai există polidin? Există. Există? Da. Da, există, mai bine că n-am avut nevoie, sigur. Dar am gustat cu plăcere gluma ta și îți mulțumesc mult și îți mulțumim mult că ne-ați călcat pragul casei noastre primitoare și vă mai așteptăm cu tot dragul. Nu vreau să mai lungim prea mult, pentru că dacă o să pleci la filmări, o să mai venim și altă dată. Îți mulțumim că ne-ai primit și iertare dacă cumva noi am deranjat, am greșit cu ceva, că a greșit e omenește. Doamne ferește, dar n-ați greșit cu nimic, cu drag, vă așteptăm, cum ți-am mai zis, vă aștept, te aștept Silviu și pe tine, draga echipă. Vreau să-i mulțumesc lui Silviu, Geo Silviu, care este cameramanul nostru. Lumea muzicală îl cunoaște, știe despre cine e vorba, un om deosebit, care întotdeauna a fost alături de noi și ne-a făcut cadre frumoase și filmări frumoase. Și în condiții, dacă îl vedeam mai devreme cum era, în condiții grele de muncă, da. Dar important este că face lucru minunat. Sunt Petrică, vă mulțumesc frumos, îți mulțumesc încă o dată pentru că ne-ai primit în casă la tine. Data viitoare nu știm în ce casă mai apărem, dar o să apărem cât de curând în altă casă, că noi ne plimbăm din casă în casă, să răscolim amintiri, să facem lucruri minunate. Încă o dată îți mulțumim frumos. Și eu vă mulțumesc și îți mulțumesc încă o dată pentru această frumoasă surpriză începând cu data de 1 februarie. Chiar ai venit ca un vestitor al primăverii.
Dacă iarna este aici, primăvara nu poate fi prea departe. Da. Nu este prea departe. Nu e prea departe și sperăm să fie bine. Încă o dată vă mulțumim încă o dată și știu eu, dacă vrei să ne cânti o piesă, ceva, știu eu, într-un videoclip, ceva, sigur că da, o să rugăm pe Geo să ne ajute cu un clip, ceva, că el poate să facă. La revedere! La revedere! Doamne ajută! Din apă el crede.